înviat cineva din morți. Amin. 3 lucruri vreau să vă spun în după-amiaza aceasta. Aș vrea să vă spun că viața face o diferență. Viața face o diferență. Nu toți suntem egali pe acest pământ. Nu toți suntem la fel. Unii sunt mai frumoși, alții sunt mai puțin frumoși. Alții sunt mai deștepți, alții mai puțin deștepți. Pentru că viața face o diferență și înaintea noastră avem un om care ne spune Sfânta Scriptură în felul următor. Era bogat. Sunt oameni bogați și oameni săraci. Dar primul cuvânt din pilda aceasta spune în felul următor. Era. Pentru că într-o zi, despre fiecare dintre noi, se va spune așa ceva. Era, a fost. Pentru că într-o zi noi toți oamenii vom deveni o istorie. O istorie mai puțin plauzibilă sau mai îndepărtată de oameni. Ceea ce vreau să subliniez în după-amiaza aceasta e că suntem trecători. E că într-o zi toți oamenii vor deveni istorie. Plecăm de pe acest pământ. E important să știm în seara aceasta că viața face o diferență. Chiar dacă unii sunt mai bogați și alții mai săraci. Chiar dacă alții au mai mult și alții mai puțin. Chiar dacă alții se îmbracă în haine frumoase cum se îmbrăca omul acesta. Chiar dacă au bucatele cele mai alese pe mesele lor. Chiar dacă au distracție și manele în fiecare zi. Într-o zi și oamenii aceștia vor muri și vor pleca. Dar e important al doilea lucru, că moartea face o diferență. E important locul unde mergi. E important, nu ne îndreptăm spre niciunde. Dacă aici am trăit într-un fel, să știți că vom căpăta răsplată pentru modul cum ne-am trăit viața pe acest pământ. Aș vrea să te cercetezi în după-amiaza aceasta. Aș vrea să privești în viața ta și să te uiți. Ce-i în casa ta? Poate spui, mă distrez toată ziua, sunt bucuros. Ești ca omul acesta. Și unde a ajuns omul acesta? Păi am o veste rea pentru tine în seara aceasta. Acolo vei ajunge și tu. Sunt 2 locuri. Sunt anumiți oameni care spun că sunt 3 locuri. Nu. Sfânta Scriptură spune că sunt 2 locuri. E iad și rai. Pentru că moartea face o diferență. Te întreb acum, tu unde vei merge? Tu spre ce țintă te îndrepți? Tu spre ce țară alergi? Tu spre ce loc mergi? Nu vei spune mergi pe Spania, mergi pe Spania, dar te întorci înapoi în România. E necaz și în Spania, e necaz și în România. E necaz peste tot pe pământ. Vreau să te întreb în seara asta, tu știi că moartea face o diferență? Tu știi că sunt 2 locuri diferite unde vor ajunge oamenii? Oamenii spun în felul următor, aici e raiul, aici e iadul. Să dăm drumul la muzică, să mâncăm bine și să ne trăim viața. Nebunule, spune Sfânta Scriptură, unde te îndrepți? Unde mergi? Către ce țară alegi? Pentru că moartea într-o zi va face o diferență. Tu unde mergi? Tu unde te duci? Care-i ținta ta? Ce ți-ai propus pe acest pământ să faci? Să trăiești bine. Ok, sunt atâția oameni care trăiesc bine. Dar nu-i de ajuns să trăiești bine pe acest pământ. E important unde mergi după ce mori. Omul acesta, spune Sfânta Scriptură, că a ajuns în loc de chin. Pentru că el și-a făcut calea. Pentru că el și-a trasat direcția spre acolo. Era un om sărac, unul Lazar, ăsta n-avea prea multe. Ăsta râdeau toți oamenii de el în Murgeni când treceau pe lângă el. Îl arătau cu degetul și spunea săracul din sat. El nu a mers în Spania, el nu a făcut bani, el e un om sărac, înțelegeți? Toți se uită la el și spun, ăsta n-are bani. Așa se uită oamenii la noi, ăsta e pocăit. Toți oamenii ne arată cu degetul. Vreau să vă spun că există o zi când Dumnezeu ne va arăta, nu cu degetul, ne va arăta, vom fi o priveliște pentru toți oamenii. Pocăiții din Murgeni, să știți că într-o zi vor ajunge în cer. Și cei ce nu s-au întors la Dumnezeu vor ajunge în iad. E simplu, e cel mai simplu lucru care vrea să ne spună Dumnezeu. Mântuirea Dumnezeu niciodată nu o complică. Dumnezeu ne spune clar, există rai și există iad. Tu alegi. Dacă viața face o diferență, dacă moartea face o diferență, vreau să vă mai spun ceva în seara asta, veșnicia face o diferență. Veșnicia face o diferență și de drept tu unde îți vei petrece veșnicia ta. Raiul și iadul nu sunt aici pe pământ, omule. Aici trăim pentru o vreme și mi s-a spus și mai devreme, câțiva ani trăim pe acest pământ. Însă așa puțin că nu ne dăm seama când trec. Fii înțelept, cercetează-te, trăiește frumos pentru Dumnezeu. Că dacă viața face o diferență, dacă moartea face o diferență, veșnicia face o diferență. Sunt oameni care vor sta în împărăția lui Dumnezeu și se vor bucura de Dumnezeu. Dar mai există o categorie de oameni care vor ajunge în iad, în pierzare. Oamenii aceștia, ne-a spus Sfânta Scriptură, că stau în chinuri veșnice. Veșnicia nu e o glumă. Când spunem veșnicie, nu spunem 10 ani, nu spunem 20 de ani, ci spunem o veșnicie. Și veșnicia înseamnă infinit. Te întreb în seara asta, tu către ce țară mergi? Tu spre unde te îndrepți?
Tu unde mergi? Ce este Dumnezeul pe acest pământ? Trăiește pentru Dumnezeu, pentru că viața face o diferență, moartea face o diferență și veșnicia face o diferență. Fă o diferență astăzi în viața ta și moartea pentru tine va fi un câștig și veșnicia pentru tine va fi un câștig și o bucurie. Și chiar dacă veți plânge așa cum plâng oamenii aceștia, plâng pentru o vreme, pentru că se vor revedea cu el. Pentru mine omul acesta, dacă îl întrebăm în seara asta câți bani are nevoie, întrebați-l toți câți bani are nevoie. Întrebați-l toți, frate Ioane, de câți bani ai nevoie? De niciun ban nu mai are nevoie. Înțelegeți ce simplă e viața? Pentru ce trăim? Pentru ce alergăm în fiecare zi? Pentru ce muncim? Totul-i trudă și goană după vânt. Dar fă-ți în seara asta un recesământ în memoria ta. Gândește-te bine că viața face o diferență, moartea face o diferență și veșnicia face o diferență. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Amin.
Tu mi azi n-ai tu dibri. Hai. O doi. Ane na ver poi khai că. Caude, hai. De tu dortica mai caude. De tu mai încă ciulan mai ur. Să care na caușă. Hai, are că na caușă. Să vă andu dui. Sim. Gata. Așa ne deu și unul indi, că am făcut totul plac. Apoco, n-a pe și asta, n-a pe asta cu ticulis cu șulis. Nu o spun. Gata. Meca să mie, dar meca să mie. Mai bine. Ozi. De ce ori de? Hai, ia la sancan. Gata. De ca dichini mă, că de la să. Dai. Mai sera mai. De la dichini de la. Gata. Adică ori să uite. Gata. Dică să care catini. O dică la ve. Dic să vine. Trei hai pas. În ce se cade? Ce indiu? Mai ușor. Poate bai mi șamit mai cineva, că mai cinam. Ce indiu mai îngrol. Pregătim idus. Nu o să ce plan. Eu. Ia mi se pe toată ziua. Ce? Victele jodri. De ce? Mai urde ca de mai mari. O mașca. Mișto. Hai, ave. E tu mai pal paletino. Den mai ande. Nas ca ia cura mai harni sa coe. Hai. Nas mai harni. De tu că tar. N-ai mai lungul cu 2 acturi. Salva că mai lung cu stai. Ai trebuit ca prima trebuit să o citim. Hai. De tablet să dăm mai urde. Telemetru să ore să când noi. Faianța șângăricat. În calaveza pare 10 pare chiris. Să mai avem la faianța? Soți. De aici că 95. 95. 95. Hai cu 95, hai cu aia. Că te chisi 95 gata, bine. Faianța mâncăm ca. Că știi că se ia faianța. Eu cred. Nu mai chere nimeni. Tu să te răcești. Gata, tu ai cine? Nu că te chiris. Mama că mai lung cu Când nu-i de mă băti că la cu Dumnezeu. Saca de chisi. Saca de chisi. Gata, ce avem? Nu se bine cu calul. Da, dragă, ce megat e tău. N-ai că geali. Mai lung țără. Hai mă, de tali la fel. Leghe pârnea ori zai. Gata. Hai, ne pașul cu. Și avem că poți. Ani care? Gata. Cadeas. Care ai de ciula de astăzi? Bă, tu putea să gănați. Dau tu nou. Ce pârnă e ridică cu doar asta. Da, de că pe să scoate. Hai. Da, și pichelul. O bușuro, bre. Hai să am tine eu. Só o barite bas, que já sujo. Hai. Cadê? Só vai ter que já sujo. Ai, brecade, hai. Da, discuție. Hai, de ce ai făcut? Gata, canca și zis arba. Gata. Hai, și tras. Hai, că te șoli. Dacă șapcă? A că n-am pus și știu, să te o să știu. Dacă trebuie să nu blă. Ne America și. Gata, sonul blă. Am pus la București, tu cu ove cum. Nu mă pronă. Are nu-l blămi că mai. Anul blă. Nici acolo. Nici acolo. La tu de acolo. Hai. Ale. Tu de la Sion. Să dați să. Nici ce scădă la ciu. Da, ce cadea că se măstură. Dreptul. Dacă și ce se acaba. Am mușcat. Ce ai făcut? Că mai ținu că da fai. 3 minute. Nu mă ciu. Că ce făianță cu nici. Jake. Bad. Și uite, că te ia Atala? Hai. Celofano prale nu pu. Bre, ce nu ți-era celofan? Da, te lui planul de planul de caco, exact. Mă, ce mugle cade? te harale ca la mea. Mugle mu că ne aline oi. Hai, ani foli. Asta are orgoliu cu tare mică. Dele ciuria să ți răbăt. Că n-ai că-i blănat. Cum a tot hără? Cam ani haideți de tot. Ce? Nu că ce-ați furie că tar. Cam ani ai metru. Cai dunga, cai ajungă. De ce zic că chiar zic că când eu. E greșe cu eu.
Nu, haide. Eu. N-ai 5? Da, le scutam pe la... Deci. Ia o rândul ce mă rog. Ia la asta de acolo. E ce treaba. Dacă nu ciuli și cu opral. O, ce mea. Da, și mătrușul, te acolo și mătrușul. Dă-ne să dă doi, calțoci, băi. O, că știi de acolo vine prin. Dii ca te eu cu tine. Gata. Mai ciudui, glăna ciuli și cu opral. Te-ai pup că ești fătat. La cuienți. Și placa e nevită. Bă, dar ce-un din alelu celofanu ți răpu. Ce? Adică nu te scască. De la Brâșân, nu se știe. Brâșân, cai mai del. N-ai ca o acoperime. Pe la cuienți de parasul celofanu. N-ai acoperime ca de așa. Păi o trebuie să-ți răpăm. Mă n-ai menu. Ce-o coroane? O coroane și nu prea. Ce-o coroane? Și eu trușul. Am tăcut trușul. E ca neul ăla mașină, ce te lopești. Asuți mă, ce N-am mai venit mai cealaltă. Mie mai ceasul. Sunt și tihar. Ne că nici nu care jandarteri. Ana coroane. ce jandarcau. Ciuletele mă cu tine în băie. O trebuie. Kada și sunt zone și Cadichit. Mă încul coroane. Ai tele de ciuli. Că ne tele de tot. Mai degrabă tele de tot. Să ne s-au glabe, să ne s-au chiram. Ce tele mă, te zone mă. Da, de chite. Ce-o coroane mai ca te. Cade. Uite cade. Ce iurdale? Uite ca te. Ca nu cade aia. Caia ca te. Cum e puzul ăsta? De aia scrie că... Cam ca de aici? Asta e. Tu la cum te Hai, gata. A George, am o, ia-le ce-au mult. Faptul că mi-e salvă că a visat noi până la prost și vezi lumul lui, mă duceam cu lumul ăsta. Păi lumul lui te visat și aude, merge doar. Merge apărat. Vedea la mușteam asta. Nu-mi zis. O cafea cu lăf. Fără ce.